frumoasei de Mihai Eminescu Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada În lacul cel verde și lin răsfrânge-se cerul senin Cu norii cei albi de argint, cu soarele nori sfâșind Dumbrava cea verde pe mal s-o glindă în umedul val o stâncă stârpită de ger în alța ei frunte spre cer. Pe stânca sfârmată măsui, gândirilor aripi le pui, de acolo cu ochiul uimit eu caut colonă răsărit și caut cu sufletul dus la cerul pierdut în apus. Cobor apoi stânca în jos, mă culc între flori cu miros, ascult la avalului cânt, la geamătul dulce din vânt, Natura de jur împrejur, pe sus e o boltă de azur, pe jos e un verde covor, țesut cu mii tinere flori. Văd apa ce tremură lin, cum vântul o încruntă în suspin, simt zefirii cu aripi de flori muiate în miros de flori, văd lebede, barcă de vânt prin unde din aripi dătând, văd fluturi albaștri ușori roind și bând miere din flori. De ce nu am aripi să zbor, m-aș face un flutur ușor, un flutur ușor și gentil cu suflet voios de copil. M-aș pune pe o floare de crin să-i beau sufletelul din sân, căci am eu pe o floare necaz, frumoasă-i ca ziua de azi. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.